Salutare toată lumea și bine v-am găsit! Suntem aici cu Sorinel. Este primul episod de pe canal Da. la Iasmin. Da, este primul episod la mine. Puteți să vă Vă rog duceți să pe dați canal. butonul de like, să intrați în canalul meu și să dați buton de like, să vă abonați. Dacă fac treabă bună, dacă facem treabă bună, Teorfire mă cheamă. Îl cheamă Teorfire. Mă cheamă acolo Teorfire, vă duceți în linkul de descriere și o să vă pun canalul lui. o să vă pun canalul în descriere. Și tu spune Bine, eu și să noi vă- acum facem clubul minerilor. Vrem să construim, să colectăm tot ce în peștera asta. Da? Și să facem niște și noi ceva. Spune că am continuat noi pe videourile lui Sorin. Am continuat noi pe videourile lui Sorinel. Și ați văzut, a făcut și el treabă bună. Să-i dați like-uri și să vă abonați la clipurile lui, că face o treabă bună cu Minecraft. O să joc și Raft pe telefon. O să joc mai multe jocuri. Haide, hai aici. Sorin, vino pe aici, că aici am un crafting table. Da? Hai, da. Vino după mine. Dacă vă place, nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe. Uite aici. Uite aici, da. Oh, scuze, Nu mă mai lovi. am 2 luni. Ai două? Da. Stai că îți dau lâna mea, îți dau lâna mea. Și dacă mai găsim oi... Bă, dar eu nu am lemn. Vezi că ți-am dat lâna încolo, către ăla. Uite-o. Am fix 3. Hai, fă un pat. Păi da, dar n-am cum, fiindcă n-am lemn. Ai tu lemn? Lemn am. Hai că-ți dau eu lemn. Am nevoie doar de un buștean. Un buștean, dar n-am bușteni, am lemn normal. Bine, dăm și de ăla. Dăm 3 bucăți. Ți-am dat mai multe. Unde? Ți le-am dat. Bă, ai ieșit? Ți le-am dat. Păi nu, dar ai ieșit tu de Nu. pe server. Eu n-am ieșit. Bă, du-te, ieși și conectează-te din nou. Bă, Că nu te mai văd. unde ești? Aici. Și uite, pun... Ești afară? Sau unde ești? Nu să afară, bă. Plouă. Stai că intru din nou pe Minecraft. Că mi s-a blocat seria. Dacă se întâmplă vreo problemă sau ceva, o să dăm stop la video și o să revenim când rezolvăm problema. Da. Așa, hai. Bine, deci am revenit. Am încercat să... Am revenit cu că am rezolvat problema. Uite, Am rezolvat problema. Da, nu a durat mult, nu au trecut 2 minute. 2 minute. Cam așa. Haide, Sorin, să-ți dau lemnul. Haide. Uite-l. Aici. Ai pus tot iron-ul? Hai că-l pun și eu. Uite, fac un pat. Uite cât iron avem. Fac și un chest. Uite-te cât iron avem în chest. Da, uite aici cât iron avem. Ce nu ne trebuie? Bă, avem și cărbune, Sorin. Nu am pus 61 de
le încurce. Lege, fiindcă noi facem video. Face video. Da? Hai da jos în Da, și vrem să facem
sus. Hai să ne luăm mâncare. Am eu... Nu sparge. Nu sparge nimic. Sorin. Stai că facem noi iron-ul luăm și mergem undeva. Haide. Da. Haide, iau eu paturile. Haide, ai tot. Am luat eu tot. Haide, hai pe aici. Haide. Hai după mine, Sorin. Hai pe aici să... Uite pe aici, urcăm sus. Hai să luăm lemn. Ai topor? Fă-ți un topor. Și mă vezi, nu? Hai că eu iau lemn. Asta imediat să pun crafting-ul. Să fac un topor. Gata. Am făcut unul de doamne de piatră. Tu ai de... Eu am bug, frate. Mi s-a bugăit seria. Vezi că acolo e niște lemn. L-ai luat? Nu te cuibi să le fac. Dacă va plăcă, nu uitați să le fac înainte. Pa, pa. Da, data viitoare, pentru că Sorin are niște treburi și ne vedem data viitoare. Pa, pa!